Urmărește toate meciurile din Liga 1, din orice colț de lume, pe primaplay.ro. Speților, în poziție bună altfel. Fanionul rămâne jos aici la Bălan. Bălan are puține variante, caută șutul, mingea este... Nu e. Din Diallo, mingea deviată. Bălan în careul advers, Salami, mingea se duce. Atinge bara. Atinge bara, este fix, rămâne aproape de mijlocul terenului. Mingea respinsă de Compagno. Încearcă încă o dată și încă o dată. Fanionul rămâne jos, Bogoșanu, ocazie imensă. A văzut bine. A văzut bine. Arbitrul asistent George Neac și o foarte grea fază, foarte grea fază. Și ocazie mare ratată de Albu, care avea suficient timp să oprească mingea. Albu, preferat Albu. Fanionul rămâne jos. Bălan lângă Bușu. Bălan! Mingea respinsă de Mogoșanu. Ioniță! Încă ocazie importantă. Pasa lui Ioniță aici la Alb, la Bălan, nu avea altă variantă decât să dea tare la poartă. Poate mai pe sus să fi avut ceva mai multe șanse. Aici însă Ioniță s-a grăbit. Cred că s-a grăbit. Dă cu șpițul așa, cu exterior. Primește Belu Iordache. Bușu în fața sa. Centrare undeva la bara a doua. Mingea rămâne în careul mic. O foarfecă pe lângă. E depășită ușor. Sigur, acolo e Negru, cel mai scurt jucător de pe teren în primă fază. Dar aici... Ioniță, Bălan și se face schimbare atât de complicat. Da, mingea este trimisă bine, interesant, a lovit bine mingea. Fazele fixe, sigur, caută să profite de pasă scurtă, ceea ce încearcă Săpunaru pentru Sefer! Formidabilă! Jucători în față, șutul este tare, vede mingea târziu. Pasa lui Albu pentru Compagno! Mingea n-a trecut. Haideți să vedem aici reluarea. Ups, pare offside. Aia, nu vom ști niciodată, dar nu pare să fie. Nu știu dacă din punct de vedere al unui offside, repet. Oh, nu, no, n-a trecut. Chiar dacă e, mingea e în aer în momentul în care e deasupra liniei porții. Da, nu. Ce reflex are portarul moldovan. Ce scăpare totuși a defensivă. Încă o dată faza, ca să revenim la fotbal. Nu e offside, nu cred că e offside. Și încă o dată delăudat asistentul George Neacșu la faza.